Salutare lume, numele meu este Alex și bine v-am regăsit la un nou episod de Happy Wheels. Cum pe ăla nu l-am luat? Așa. Gata. Easy. Oh, easy. Ia pot să fac și cealaltă variantă. Oh my god. Ah, am fost pe aproape. Oh my god. Intru la oameni în casă. Ia. Headshot. Mă, câta vaca, boss. Și fac mașini ăștia, ar trebui să fie zombie. Oh. Hey, shit, nu aici. Oh, de pe veciu. Eu, ia, și unde cad? În piscină, nice. E un adventure. Ok. Ei. Oh, glass break. Stai. Ăla-i, mă. Ce hard, mă. Uite. Ah, dust. Okay. Me. Oh, fuck. Amazing. Oh my god. Oh, a fost easy ultima. Gata. Oh, eu pot fight. Oh my god, am omorât singur. Oh my god, mi-am rupt gâtul. Slita cu eu. Ah, ce mișto. Oh, Spring Challenge. Aoleu, oh my god. Deci asta nu știu cum să trec. Ah. Nu. Ah. Dar cumva nu pot să și eu să cad pe față. Rip. Și cred că o să începem, nu știu sigur, o serie de The Escapist. Ăla-i, mă, ăla-i! Nu cred! Cred. S-ar putea.
Hai mă, ok, deci... What the heck? Ok. Oh. BMX. Hai să vedem. Prinde viteză. Mișto, mă. Ok. Nu. Oh my god. Era să câștigăm, mai. Bă. Hai, frate. Ăla m-am câștigat. Cam atât a fost și cu acest episod. Eu sunt Alex, nu uitați să dați like și subscribe. Pa!